v-am găsit la un episod din Temple Run. Suntem aici cu Fabrice, o să facem un episod Temple Run 2, episodul 3. Da. Pică și tu când mă pun bine. Să faci ce la madre. Acum începe, vedeți. Fata, nu asta, nu fata. Da. Bă. Nu fata, am spus. Ăsta. Ia, cum s-a schimbat. Am așa asta. Acum s-a schimbat și fata. S-a schimbat ceva. Dar îmi trebuie 60 de rubine. Nu te dai să fac eu. Eu cu suge, bă. Mai bine merg pe celălalt, pe cealaltă mapă. Stai să o pun. Asta prima. Asta e cu zăpada, asta e. Mă, când am avut, eu am avut ăsta deja. Și eu l-am avut. Încă nu. Bine. Încă nu am avut pe ăla. Nu pe ăla, pe ăla. Ia cadă. Ok. Mulți bani. Și am avut foarte mulți, m-a trebuit să stric pe omul ăsta. Ce ai crezut? Ca să vezi. Bă, nu mai zici așa, bă. A, că am ratat cu fără, nu mă mai... Să fii de cap că ratezi lucrurile. Nu mai zici așa, că da. Măi. Nu mai fă, că așa și... Nu mai zici, ia doamne să tacă. Nu mai zic așa. Da, și tu, Fabi. Dacă fi numai așa, da. Ți-am zis să nu mă mai desconcentrez. Bine. Am că și mai primesc eu. Nu mai sunt nimica. Trebuie să mă desconcentrez. Pe când să am și eu 10, nu m-am desconcentrat, ba de ce. Deci dacă mor, că m-am desconcentrat unul. Uitați. Ui! Nu mai zic eu. Atât iubea jocul Am acesta. Nici de Ok. Eu am jucat jocul ăsta 2 ore, dar n-am putut câștiga. Nu știu unde e. Realul. Nu știu. Am văzut statuia aia. Ai văzut-o? Ce? Statuia aceea. Am văzut-o. Una care era așa mai... Undea cu foc. Bine, Fabi, video, nu ne jucăm așa. Chiar am văzut. De foc. Cum e asta? Că nu da foc. Te uitați că... Nu, dar stați că fac video. Faceți un video. Nu știu cine din fiecare. E greu la trenulețe. Da, e foarte greu. Mie mi se pare puțin greu la trenulețe, taci. Da. Taci,
mă desconcentram. Am pus taci. Mă desconcentram. Băi, trebuie să bată. Fabi, știi ce înseamnă aia nu mă desconcentra? Aproape am făcut 2000 de bani. Am făcut 2000 de bani, bă. Uite capul meu. Și 60. Mă pus la 100. Ți-am zis să nu mă desconcentrezi. Nu e așa un O să mă prieten mai mic. Da, am 720. 11. Ba nu. Am aproape 11. Da. Cum mai un pic să fac 11. Da. Asta face mult. Nu mult decât mine. Mă, văd decât de 100. Am trecut de 2000 și zice că eu am trecut de 100. Dacă am trecut de 2000. Nu m-am mai desconcentrat. Dacă mă pun pe tine unde... Așa. Nu mă. N-am vorbit aici. N-ai vorbit, dar m-ai mișcat. Mulțumim frumos, la revedere, o zi bună.